Salutare toată lumea, este Andrei și astăzi revin cu al patrulea episod din seria noastră de Build Battle. De data asta avem să construim un compas, mai exact o busolă și v-aș ruga să nu ezitați să apăsați cât mai multe like-uri pentru acest episod. Dă-te de acolo, fac o linie să nu ne despărțească. Așa, bun. Și v-aș ruga să nu ezitați să apăsați și voi acel mic butonaj de like, deoarece like-ul... Bă, Dar ce vrei să faci? aici e locul meu. Dar nu începe. De ce? Sau când să începem? Păi am început deja. Eu și filmarea am început-o, mă. Asta știu că și... Așa. Ce super o să-mi iasă. Da, pentru că ai... Eu cred că ai mai făcut o busolă. Când? Cred că ai mai făcut. Când? De mult. De fapt, n-am făcut. Scuzați. Să nu după mine. De ce să-mi iau după tine? Pentru că știu să construiesc mai fain. Fain. Ce a mea? Ce? A mea sau ta? Unde că mea sau a ta? De ce ești fain? Nu știu, așa. O să fie destul de mare. A mea e micuță că tu. Imediat termini. Eu? Da. Eu trebuie să mă... Andrei. E cel mai tare dintre evrei. O rimat. Și dintre spartani. El a mâncat 2 ouă ca niște golani. Și-a băgat. Nu știu ce. A patrulea dintr-o serie. A patrulea episod. 4. Nu spunea că ne-am chinuit pentru... Nu știu că ne-am chinuit ceva. Nu asta. Pot să mă greșit aici. Gata. Ok. Așa. Bun, eu am terminat forma. Sper să vă placă. Așa. Bun. Am terminat. Doamne, feri. Uite-te. Stai un pic. Aoleu, ce super. Chiar, nu, mai pune niște sticlă. Uite, pe rândul ăsta mai pune niște sticlă. Care? Pe rândul unde e aia gri. Am vreo 4 minute am început, așa-i? Sau 5? Nu știu. Eu ce să fac până atunci? Nu știu, mai decorează, mai fac ceva. Nu știu. Trebuie să umplem tot pe... Că asta nu e electronică.
Nu. Are folos cu apa. Ajută apa. Ce? Apa ajută aia încălzită. Nu? Eu n-am înțeles nimic din ce ai zis. Că apa ajută să fii busola, nu? Nu. Dar ce ajută? Nu știu. Apa. Și cineva a făcut tot așa. Și eu mers busola. Am pus apă. Să și eu mers busola. Apune și tu. Și tu o să pui. Nu. Pac. Am făcut o busolă din Minecraft. Păi, dar să nu fie din Assassin's Creed. Busola. Din ce ai făcut-o? Normal că din Minecraft. Păi, de ce te-ai supărat acum? Nu. Nu am supărat. Aproape am terminat și eu. Nu prea știu ce să mai fac. Aproape am terminat-o și eu. Se cred că e cel mai scurt episod de Build Battle. Să facem ceva mai următor. Dar mie nu-mi place să fac chestii lungi. Am terminat. Ce? Eu n-am terminat. În sfârșit. Ai spus de vreo 2 ori și numai 3 ori ai reușit să spui cu voce tare. Bum, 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 pac, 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 tac, tac. Fac un pic mai micuță. Ce ai pățit? Te-ai obosit? Nu. Plângi? Nu. E supărat? Nu. Dar ce ai pățit? Nu. Vrei supă de pui? Da. Animă, vezi că mi-a răspuns. Ce? Mi-ai răspuns. Te-am întrebat dacă vrei supă de pui și ai zis că da. Cui nu-i place mâna de pui? Cui nu-i place ăsta, sopa de pui? Mamele. Da, nu le place. Eu nu cred că am greșit un pic aici, dar nu-i pai. Hai și uite la mine în mână să vezi ce mi-e poftă. Pui. Nu. Nu. Nu pute. Nu vin acum până acolo. Țară la final. Mhm. Poți să fac ceva, un cadou și să spargi tu aia și o să vezi, o să fie înăuntru. Mm. Te rog, Mm. vedere ce fac până termin. Nu știu. Am terminat. Și eu. Ceva. Și eu am terminat. Hai să vezi. Hai să ne culcăm. Bun, repede, culcă-te. Unde? Pune-ți în pat și tu. Să-mi pun în pat. Pune tu două. Mersi.
Te-ai pus? Nu. Te-ai pus? Ce-ai? Oh, nu, ce ți-am făcut? Nimic. Te dai jos din pat cumva? Hai aici. Hai să vezi, a mea în prima oară că a mea e gata. Asta e că am greșit un pic aici. Nu, nu mai ai voie. Bine. Ce fain. Hai la mea. Și asta e faină. Uite, vezi acolo înăuntru ceva. Da. Și hai, uite-te aici. Ține-mi pe în spatele aia. Tort? Bun, deci, nu uitați să votați. Eu sunt unul, ele doi. Pentru tort. Mă rog. Eu sunt unul, ele doi și da, ne vedem data viitoare. Pa!